ziua! Um, Ziua. Discutăm în cele ce urmează cu psiholog clinician și psihoterapeut de orientare cognitiv-comportamentală și doctorand la UMPST Târgu Mureș, Cristiana Cojocaru, despre tulburările de comportament alimentar, comportamente nesănătoase care vizează nutriția și care par să fie evoluat în special în contextul cultural actual. Potrivit Asociației pentru Prevenirea și Tratamentul Tulburărilor de Alimentație, peste 400.000 de persoane din România suferă de o astfel de tulburare. O primă întrebare pe care am dorit să vă adresăm este: cum putem recunoaște tulburările alimentare? În primul rând, mulțumesc foarte mult pentru invitație. Tulburările alimentare constituie orice dereglare a comportamentului alimentar obișnuit, respectiv consumul unui cantități mult prea mari de alimente sau, dimpotrivă, restricție alimentară. Există trei mari tipuri dintre cele mai comune tulburări alimentare. Unul dintre ele ar fi anorexia nervoasă, caracterizată prin restricția consumului alimentar și scăderea ponderală, foarte crescută în raport cu genul, vârsta și starea de sănătate, respectiv însoțită de o preocupare constantă, o teamă constantă de a nu lua în greutate. De asemenea, mai avem bulimia nervoasă, care este caracterizată prin episoade de consum alimentar excesiv, unei cantități foarte mari de alimente, acel mâncat compulsiv sau binge eating, însoțite de foarte multe ori de comportamente compensatorii nesănătoase pentru a contracara consumul acesta de alimente. Este important de menționat că principala diferență dintre cele două se referă de fapt la greutatea corporală. În anorexie, greutatea corporală este foarte scăzută. În schimb, în bulimie persoana poate fi normoponderală, doar că există această preocupare constantă pentru forma corporală și de cele mai multe ori apar aceste comportamente compensatorii, care pot fi exercițiu fizic în exces sau autoinducerea vărsăturilor, a comportamentelor purgatorii. De asemenea, mai avem și tulburarea de mâncat compulsiv, binge eating, care înseamnă practic ingerarea unei cantități foarte mari de alimente fără a fi însoțită de acele comportamente compensatorii. Și care ar fi factorii care, de fapt, contribuie la dezvoltarea acestor tulburări de alimentație? Așa cum știm despre majoritatea tulburărilor psihologice, comportamentale, modelul prin care putem explica dezvoltarea lor este unul biopsihosocial. Așadar, avem factori biologici, în primul rând, implicați, acei factori genetici, iar în cazul tulburărilor alimentare știm că această iritabilitate sau cumva influență genetică este cel mai mare în cazul anorexiei, de exemplu, dar există în cazul tuturor celorlalte categorii. Apoi avem partea de, bineînțeles, funcționare neurocerebrală și așa mai departe, care intră tot la partea de factori biologici. Apoi putem aminti și cred că este foarte important de precizat în cazul tulburărilor alimentare, factorii socioculturali contează foarte mult. Iar în societatea în care trăim astăzi există această poate presiune legată de aspectul fizic, legată de a fi slabă poate, care apoi este cumva internalizată de aceste persoane care se confruntă cu aceste dificultăți și se cristalizează acele credințe specifice legate de cumva supraevaluarea importanței și rolului formei corpului.
Cam aceștia ar fi factorii principali implicați. Aici discutăm și de diferențe interindividuale și de anumite trăsături de personalitate care cumva sunt asociate cu aceste tulburări alimentare, cum ar fi, de exemplu, trăsăturile foarte accentuate din sfera perfecționismului, standardelor foarte înalte, care în acest caz sunt orientate spre aspectul fizic. Și prin ce se caracterizează abordarea psihoterapeutică a acestor tulburări? Abordarea psihoterapeutică cea mai eficientă în cazul tulburărilor alimentare, ca și în cazul multor altor tulburări emoționale, psihologice, este psihoterapia cognitiv-comportamentală, care practic se centrează pe modificarea celor credințe distorsionate implicate în dezvoltarea acestor tulburări, dar și pe anumite tehnici comportamentale pentru a dezvolta niște strategii mai eficiente de cumva coping sau gestionare a emoțiilor puternice. Și acest lucru este foarte important, deoarece în cele mai multe dintre cazuri, rolul acelui mâncat compulsiv, acelui binge eating, este de fapt de a regla o emoție cumva. Este un comportament de reglare emoțională. Și atunci avem nevoie cumva să dezvoltăm comportamente de coping, strategii de reglare emoțională mult mai sănătoase și mai eficiente. De asemenea, în cadrul psihoterapiei, restructurarea cognitivă are un rol foarte important și sunt utilizate diverse tehnici în acest sens. De exemplu, se poate recurge la desenarea formei corpului cumva, tocmai pentru a corecta acea tulburare persistentă a percepției formei corpului, care apare foarte adesea, în special în anorexie, în bulimie, pentru a servi drept dovadă că până la urmă, de cele mai multe ori discutăm despre o persoană normoponderală sau subponderală și atunci cumva este o tehnică prin care încercăm cumva să modificăm acele credințe distorsionate. De asemenea, se recurge la stabilirea unui program și aici cred că este foarte important să încercăm să stimulăm cumva dezvoltarea unui stil de viață echilibrat, care include, o alimentație normală, 3 mese pe zi eventual, reducerea exercițiilor fizice dacă acestea sunt în exces și până la urmă păstrarea unui echilibru între toate acestea. Dintre tehnicile de reglare emoțională, de asemenea, putem aminti partea de control a impulsului, pentru că o credință foarte frecventă, în special în cazul bulimiei sau a tulburării caracterizate prin mâncat compulsiv, se referă la credința persoanei că nu are capacitatea de a rezista tentației. Și atunci, cumva, se aplică diverse tehnici de control, de amânare, cumva, deciziei de a acționa și există, de exemplu, acele exerciții în care, în cadrul psihoterapeutic, avem un aliment tentant, să spunem, în față, cum ar fi o prăjitură, un aliment cumva care produce probleme persoanei, adică legate de control și așa mai departe, și încercăm împreună să rezistăm tentației și cumva, din nou, scopul ar fi ca persoana să conștientizeze că este posibil, că poate rezista până la urmă tentației de a mânca prea mult sau în exces și de a lua poate doar de a gusta și așa mai departe. Da, acest lucru doream și eu să întreb care este de fapt rolul tehnicilor acestora de reglare emoțională în tratament, dar deja mi-ați răspuns. Și cam cât durează un astfel de tratament aproximativ?
Aici depinde foarte mult de severitate și de asemenea este important de menționat că aceasta este partea de intervenție psihoterapeutică care sigur că de multe ori este însoțită de o intervenție medicamentoasă din partea medicului psihiatru, mai ales când discutăm despre tulburări severe care afectează foarte puternic funcționarea, în care cumva de multe ori vorbim de comorbidități în ceea ce privește sănătatea fizică, în special, mă rog, în anorexie, unde implicațiile sunt foarte mari și pentru partea fizică. Știm că apar diverse probleme la nivel fizic și atunci cumva este necesar ca tratamentul cumva să implice toate aceste ramuri, toate aceste specializări. Iar, da, legat de partea psihoterapeutică, aici intervenția poate să dureze de la câteva ședințe în care cumva sunt stabilite obiectivele specifice legate de echilibrarea cumva sau reglarea comportamentului alimentar și pot fi continuate dacă există și alte dificultăți, cum ar fi cele legate de personalitate și atunci tratamentul cumva psihoterapeutic poate fi pe o durată mai lungă de timp. Poate discutăm de ani sau... Mulțumesc foarte mult! Cu mare drag. Cred că principala concluzie este că abordarea tulburărilor alimentare necesită o activitate de echipă, cumva, și multidisciplinară, în sensul că, desigur, fiecare specialist probabil poate aduce o contribuție importantă în rezolvarea acestei probleme și în creșterea calității vieții acestor persoane. Mulțumesc! Mulțumesc tare mult!